Salutare, doamnelor și domnilor, eu sunt Snoop Frog, iar cel care filmează este Junior.bără, iar asta este prima parte a let's play nostru de la Minecraft. Ce vrem să vă arătăm? Păi, în primul rând, cum să jucați Minecraft. În al doilea rând, cum să supraviețuiți în Minecraft. Și în al treilea rând și cel mai important, cum să vă distrați în Minecraft. Da, băieți, cam asta vrem să vă arătăm, nimic mai mult. Snapes. Avem și server, dacă vreți să intrați, linkul o să fie în descriere. Da, deci recurile sunt. În descripție, mă, nu în deschidere. Descriere am zis, da, mă rog. Tot aia. Bun venit pe server. Regula 1, distrați-vă cât mai mult. 2, nu înjurați. Bă, dar lasă să citească regulile când intră pe server, nu stăm noi acum să le numărăm. Bine. Ok, Spre pădure! da. Hai să mergem spre pădure, ho! Sper că e un spawn destul de frumos. Bără, Da, tu vorbești ceapniz? adică chineză. Nu ceapniz, adică, cum să zic eu, ceapăneză, adică limba tăierii, ceapniz. Nu. Hai, Da. stai să dau time day și... Nu da time de să nu strici, nu. No, I'm gonna rape you. Nu-mi place să plouă, să ploaie, să plouă, sau cum să zice. Uite o văcuță, Ok, tu du-te și drăguță. omoară văcuța aia și eu am să Fuck you, cow. sparg aici. Yay! Da, Am deci mic- serverul nostru este făcut în Craft Bucket. Oh. Și n-am băgat plugin-uri. E decât plugin-ul de Miau. Essentials. Miau, Și- miau. Ce faci, mă, acolo? Nu se vede. Nu, eu că Vai. Omor vaci în apă. Da, Mor, mă. deci, Teren, De carnea! tu găsește Vacă cât ne- mai multe animale și ia mâncare. Și eu iau copaci cât mai mulți ca să facem casă, da? Avem voie de leather. Poftim? Leader, de leather. Pentru? Păi avem? Eu zic că da, ca să ne facem Ia zi, zipă. ia zi, 4 suprapuse. Nu deșteptule, armură. A, leather, am înțeles, leather, adică scară. Where are you? Unde ești, mă? Dai niște copaci. A, uite, te-am Făcut. văzut, uite-mă, uite-mă. Făcut frumoase. Ah, gata. O vacă care știe să se urce în copac. Ia vină, mă, încoa. Mori. Cărniță. Da, îmi pare rău care Bară. Da? Ia uite-te la mine. Unde ești? Miau. Nu te văd. Miau. Ah. Miau! O, să-mi bat picioarele. Sună cineva la interfon. Da, îmi pare rău fiindcă este destul puțin lag pe server, fiindcă cum să vă zic eu. Oleo, cât mă enervează la care sună la interfon. Așa, în sfârșit a plecat. Sana bobici. Adică uitați-vă și voi afară, mă rog, afară îți dă să plouă și mă cheamă unul afară să jucăm fotbal. Da, nu interesează pe cei care se uită ce faci tu. Serios acum. Adică Da, e dă, un cocalar. dă să plouă și te cheamă unul afară. Pumpkin! Am, Pumpkin! l-am văzut, ia. Luăm? Ia. Să-i... Bă, vaco, pe de aici, marș! Te Oh-oh. pui cu mine, vaco. Da. Îmi pare rău pentru ce ați văzut. Am să le pun aici. Am făcut niște duble în timp ce nu filmam și aveam aici niște chestii. Și am uitat Câte pumpkin-uri avem nevoie? pumpkin-uri. Ia câte vrei tu. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Ți-am dat și... Aoleo, da, lemn, doamne. Nu mă Lemn lasă, nici- nu mai lua lemn, că eu avem destul deja. Nu te duce E, în junglă, că urăsc așa. jungla. De ce? E frumușică. Da. Miau. Miau, Nu miau, de chiar miau. așa de mult. Astăzi. Ia, dai. Fiindcă mai încolo o să trebuiască să plec să primez niște bani, că eu sunt, aha, Mafiot de mafiot mafiot. de mafiot, m-am drecut mafiot. Dă draci în tine la cât de mafiot Da, ești. da, da. În fine, Bă. și la următorul videoclip de-abia o să pot să filmez mai mult. Auzi, Da. bără? We forgot something. What? We have to find the fucking coal. De fapt, How is... ceva, dă-l naibii de col, că pe ăla îl găsești, avem nevoie de lână. Hai, Uite, mă duc să omor, uite, Caută-i. uite. Hai, uite. Cred că am văzut una. Vine la tata.
Hai că nu te omor. Doar ți dau așa pe la bot. Doar te cerpelesc. Un spider, spider, te dai șmecher? Ia vine cu spider, spider, băi șmecher, măi șmecher. Jump to the face. Snap. Am intrat în jungloi. Da, Antonio. Da, mă cheamă Snoop Frog, bă, deșertule. Mă rog. Să-mi spui pe de acum că te strâng de gât când te prind pe afară. Ție îți place foarte mult PewDiePie? Da, e cel mai tare... o oaie! E cel mai tare YouTuber. Mori, mă, oaie, mori. De fapt, Mașini mai e cel mai tare YouTuber. Părerea mea e că PewDiePie este... Uite-te la Mașini și după aia să mai vezi dacă PewDiePie e mai tare. Da, m-am uitat la Mașini și suge. Ok, lemn avem de ne rupem. Bine, și carne la fel, avem... Fiera. Câtă carne ai? Avem 17 bucăți de robif. Eu zic că ne ajunge pentru vreo 3 zile. În joc. Cred că și în realitate. Ok. Da, și bine, în realitate ne ajunge pentru o săptămână. LOL, am omorât o vacă cu o sabie de piatră din prima lovitură. Oare de ce? Nu. Vrei să zic eu de să-ți luminez creierul ăla? Because you are OP. E, și ce dacă s-o pe? Mare chestie că s-o pe. Da, e ca și cum ai fi pe creativ când ești OP. Adică trebuie să facem ceva, să descoperim până în episodul următor cum să facem ca să pot să sparg și eu chestii, dar fără să fiu OP. Aha. Ca să omorâm și noi vacile mai greu, păienjenii mai greu, monștri și ăștia. Bă, dar unde ești? Eu? Nu știu. Bine, caută resurse multe. Și la un moment dat o să-ți dai TP sau îmi dau eu TP la tine și ne facem casă. Și prin resurse ce vrei? Lemn, ce vrei? Tot ce găsești. Bine, eu... Bă, dar vezi că eu mai am doar 4 copane. Oh, shit. Bag și un robif la botică. Fiera. Ia să băgăm un robif. Ai, te făs. Auzi, știi ceva, mă doare fix în curs să mă duc acum să iau banii aia. Pe bune, deci a tunat. Eu zic lui maică mea că nu mă mai duc. Bine, dar nu mai înjura. Zic să-mi bag picioarele. Because... Așa. Știi? Eu am o versiune mai veche de Bucket și câștig bani. Băi, ești nebun. Nu, dar știi, cred că... Se poate ceva. Nu, dar fii atent, faza e că virgulă, cred, că are plugin-ul de shop. Dar nu prea ne ajută. Mă, vezi în episodul următor, oricum știu eu cum să fac să sparg chestii fără să fiu OP. Ne. Îl întrebăm pe dragul nostru prieten Serinox. Da, îl întrebăm pe naiba că vine iară și ne ia cu japca. Adică vine, ăsta are bâzdâși pe cap în fie... Am găsit-o. Și poate facem și cu el următorul Nu episod. vrea. Nu vrea? Eu Știu, e nașpa rău. Mă enervează. O găină! Mori! Hai, tată, hai că nu-ți fac nimica. Hai că nu-ți fac nimica! LOL! A dispărut. Bă, rău, încă o oaie, am găsit încă Ma, o oaie. perfect, am găsit Încă două. Și eu tot două. Oh, câte oi am găsit eu aici. Logic, sunt în Extreme Hills. What the fuck? Am dat în... E al doilea mob în care dau și dispare. Mamă, câte oi sunt aici, să mor eu. S-au mulțit cap. Oleu! Ce... Bă, dar tu unde ești? Că vreau să dau de tine, să stăm to stick together, bă. Arma, mă, hai de English. Unde ești? Haide! Where are you? I want to see you, man. Da. Bă, vreau să te ca să dăm și mie Scrie TP. să-mi dau TP la tine? Cu underline, nu? Cu slash. Cu slash. Numele tău și după aia numele meu. Deci nu cred, am dat într-o oaie mai multe oi Spațiu. și... Miau! LOL.
Oițe, oițe, Omoară-le oițe. tu, poți să le omori? Filmează-mă și pe mine. Aici, în fața Te ta. văd. Copile, Ah, tu te... așa. Uite-mă, vezi, te uiți chiar la mine. Da, te-am văzut acum. Hai, omoară Miau. oaie să vedem dacă merge. Uaf! Uaf! Gata, trebuie să dau de 2 ori acum, Ania. Belea. Da, mai Hai să vă omoară și și pe tu oile cealaltă. astea, că nu știu ce naiba a avut de... N-am omorât dintr-o singură lovitură. Le-am omorât din 2. Păi da, zic, înainte le omoram... Stai să mai văd. Înainte omoram dintr-o singură lovitură o oaie. Da, deci, aparent, niște oi cred că sunt corupte. Ruptele măsii. Ia, vină cu și dă în astea. Păi eu să dau că văd că tu le omori pe toate. Da, vino ca și astea, când tu le omori pe toate. Foarte inteligent. Very Da, smart. am o problemă. Am să dau puțin disconnect și reconnect. Come on, faster, faster, faster. Nu știu ce naiba a avut. Cred că acum merge. A, uite-o, hai să testăm. Oh, yo, bă, ai mâncare la tine? Ai piatră? Da. Ia niște piatră, repede. Uite acolo sus. Un creeper, mă duc să mă joc cu el. Creeperule, hai la tata! Hai la tata! Nu neapărat de piatră. Hai la tata! Hai la tata! N-a futut zgrăjania mătii, n-a futut zgrăjania mătii. Zici de bine Ha, să nu vorbesc sugiu. urât. E, grăjania nu e Tu zgrăjania ceva. mătii. Ce să și faci? Ce se poate întâmpla? Că doar nu ne închide cineau. Sper. Măcar dacă plouă, se mai răcește pe afară. Ok, gata, am luat... Bă, oaia asta mă spionează. Mă, oaie, ce face? Mama ta cu blana ta cu tot. Unde ești? Că am 13 bucăți. Gata. Eram aici și trebuie să avem lemn și am să fac... My friend, where the heck are you? Că nu te văd. Puțin. Au! Mi-am rupt oasele. Vezi, vino aici cu eu să mor. Mai am câte jumătate rane? de copană. Nu mai. O să mor. Ești cumva sus? A, te văd jos, ești acolo. Mai am încă 15 bucăți. Miam. Gata, mai pot supraviețui Da, puțin. deci, Good fucking idea. Oh, yeah, I forgot that. Yay! Ai lemn? Snap. Și mai pun încă una. Că am și o bucată. Ce faci, oaie? Pleacă de aici. De ce nu pleci? Tu chiar vrei să ne certăm, a? Bine. să-ți faci Pentru față. ce? Ne culcăm aici? Aici? În mijlocul Bine, nu e chiar pustiu, că-s copaci. Aici ne poate ataca orice Ia mob. mâncare. Oh. Yeah. Mia. Oaie! Încă o bucățică și gata. Oh, stai. Am uitat, I forgot, am de toate. Mai am încă 13 bucăți din astea. Miau. Și o să vă putem pune. Come on. Cam asta a fost totul pentru noaptea asta. Sper că v-a plăcut primul episod. Vom continua și mâine sau poate chiar mai târziu în această zi să facem videoclipuri. Da, cam asta a fost. Și sper să mai... Cred că doar o noapte o să filmăm într-un singur videoclip. Sau chiar... Da, și nu uitați să dați subscribe, să postați comentarii dacă v-a plăcut sau nu, dați un like, că nu e greu. Dacă nu vă spărați. Asta am spus. Un coment așa, dar dacă e de la rău, mai bine lăsați. Jură, Andrei Naibără și Snoop Frog vă salută. Salut!